Bold action. Pace și bună ziua! Și Hristos a înviat! Astăzi vreau să fac, asta e o ceafă de porc și vreau să o tai pe mijloc și să o bat cu șoca. Dar ăsta nu taie. Păi via palea care taie. Asta e bun? Asta e bun? Ăla e bun, sigur. Aha. Ăla tai, dar vezi că tai câși. Așa. Ai spus tu că tai ceva câși. Natalia, mama. Nu mai știm să facem mâncărul, ce să mai mâncăm. Și astăzi, când am văzut prune, am luat prune din alea care fac eu gomboț cu ei și am zis să fac gomboț. Iar faci gomboț? Nu fac. Da? Și la urmă m-am gândit, dar te gomboț să fac. Ia să pun eu prune aici, să fac o ruladă cu prune. O bat acum. Asta nu vă arătăm, okay, o batem, o condimentăm și punem prune, punem un morcov și de toate. Hai. În carne? Da. Aoleu! Hai, da? Deci să vedem cam câte prune punem. Că eu puteam să le pun. 220. Noi 200. 220. A, lasă-mă în pace. 200. Ați dacă mânc o prună, sunt acolo. Deci am, cum să zice, am dat cu ăla, l-am tocat, l-am făcut, l-am bătucit o leacă. Deci nu mult, puțin trebuie. Și acum am fost curioasă cum o să iasă rulat. Cu prune. Cu prune. Da. Și pe lângă ce mai pui? Pe lângă prune? Blate. E, okay. Nici eu nu știu bine. Deci, noi când facem mâncare, ne vin ideile așa pe moment. Pă, bune, să știți că eu nu mă uit la rețete. Și cu toate că am acolo și din Austria și din toate părțile. Dar așa mai bună e o imaginație. Da. Uite așa, punem un pic de vegetație. Nu mult. Așa. Punem un pic de sare. Nu multă, așa, și acum condimentul de la Ingo, da, ce-o vrut să-l arunce la bidon, că au zis că până când tot fac cu el și lumea îl întreabă că ce conține, și Carmen a spus, a, de la aici, și nu mai am condiment. Nu, lasă că mai ai, nu, ce mai ai acolo? Piper. A, piper. Este condimente din astea pentru carne. Vă spun sincer. Și ar trebui așa. Să cumpărăm, știi? S-a uite așa. Acasă. Și piper. Întoarcem pe partea asta lantă. Punem și aici, tot așa. Sare. Vegeta. Dar nu mult. Totdeauna vă spun că mult, când e, chiar dacă vă place așa de mult să vă placă, tot ce e mult, nu-i sănătos. Stăcă! E. Da. Stăcă tot ce e mult. Tot ce e mult. Da. Uite așa. Dar acum parcă merge mai bine și de frică, că știe că acum numai cu ea am treabă. Aha. Nu ai văzut. Vezi? Nu merge de bine. Merge mai bine. Și macină bine. Deci cuptorul i-am dat drumul. Pe da. Dreapta... Cred că trei. Da, trei. Punem și puțin ulei. Uite așa. Ok, Natalia. Hop, dar dau cu aia jos. Tone. Ce să pun? Mazăre. Și-o la Natalia de la... De la Dede, mă. Nu m-am pic. O spus câtă dine, dar tu n-ai înțeles. O spus, spune... Aici. Ce să pui? O spus fata ta să spui la lume ce și-o cumpărat de la Dedemar. Și ți-o spus, spune că ea și-o luat mazăre și vă promit că mă duc cu ea în grădinuță și-o pun. Da.
Ai văzut ce o știu fata să spună? Spune, dar tu n-ai băgat în seamă. Eu mă gândesc. O să merg cu tine în grădiniță și la... pune. Bine, mami? Pune. O mâncat la căpșuni. Și punem și apă. Da, da, punem și apă, sigur că da. Și pepene. Și pepene vrei. Oh. Îl punem în pod. Au, punem în pod. Da. Nu vrem pot. Vrem pot. Nu, bine. Am bătut bine carnea, să știți. Că ăștia chiar s-au supărat pe mine că băteam aici, n-am cuvinte. Și acum punem așa prunile, iar așa, și pun generos când mânci carnea asta să ai, să găsești prune. Să vezi ce gustos e. Eu fac și sos cu prune, fac și pui cu prune. Pui. Păi dacă îi dă un gust bun, știi? Tai ceapă, cărești ceapa, o, două cepe, cam așa, generoase, sau ceapă verde, ce vreți. Și atunci călești bine ceapa, pui acolo pui sau ce vreți să puneți. Căliți așa bine și ceapa acolo cu puiul ăla, cu condimente. Și după aia pun prunele. Și pun prune și să vezi ce faină e. Eu știu că și când pui rața la cuptor, pui și acolo un pic de prune, câteva felii de măr. Mamă, ce gust îi dă! Credeți-mă! Deci chiar îi dă un gust fain la rață. În cuptor să puneți așa în tavă din aia. Cum se zice? Nu-i tavă. Oala aia de pământ, știi? Da. În oală din aia de pământ. Și, într-adevăr, trebuie să stai un pic la cuptor vreo 2-3 ore ca să carnea să se facă și să intre dulceața aia în ea. Mamă, ce bun, credeți-mă! Vezi? Dar aia nu fac eu. Că ține mult. Că stă da. Prea mult la cuptor, da, da, da. Și nu-mi convine, că da. Nu mi se așa bogată. Da, e foarte bun. Deci e chiar foarte bun. Și cu varză roșie, tot așa cu măr răzălit în varză roșie. Eu știu ce-i bun. Chiar știu ce-i bun. Și tot am zis că vreau să fac cotletul ăla cu varză acră și cu varză dulce și tot n-am mai apucat. De când îi daci la lucru, chiar n-am mai apucat eu să fac doar prăjitura aia, adică torta aia cu mac. Pentru Anca și pentru Mirela. Aia am reușit să o fac. Vrei? Că Daci a fost acasă, s-a ocupat cu filmările și atunci am reușit să fac. Dar așa, dacă Daci nu e acasă, nu reușesc. Deci chiar nu reușesc să gătesc și eu. Să vă arat altceva mai nou, mai... Ce? Da, sunt multe care știe, dar le place să mai le aducem și aminte. Da. Știi? Acolo trebuie cu bețișoarele. Cu scobitoarele alea. Scobitoarele alea care le-au putat toată lumea când au fost. Și unde sunt? Eu să le-am arătat, uite aici ales. Ce este? De unde ai luat morcovii ăștia? De la Kaufland. Îți spun sincer. Mireasa de teteu? Exact. Mă pare, da? Are gust de soluții. Asta e. Deci ca la țăran de acasă nu-i... Tu poți să arăți? Da, eu arăt. Da? Uh-huh. Deci tu filmezi în timp când vorbești cu mine așa? Da. Serios și... Mi-a auzit toată lumea că facem reclamă la Kaufland, așa? Nu, no, no. Păi nu-i frumos. Nu, no, no. Se supără Kaufland după mine. Nu, no, las că nu se supără. Nu a fost nimica ce să fi luat atunci. N-am luat nimica, dacă e până acolo, nici ludăiță sau ceva, domnicel, așa. Nimic.
Da, da, legume și fructe chiar cu microfon. Da, da, Natalia, Natalia. Da, au spus sorry. Da. Deci, am fost și noi cam târziu, ne-am dus, nu? Da. Și aia a fost baie. Și lumea flămândă după Paști, când s-au terminat proviziile. Da. Și atunci... Da. Ce ai pățit? N-am pățit eu nimica, dar păi nu prea pot eu să fac așa, să manevrez. Păi știu că carnea nu-i subțire. Dar am lăsat-o, am lăsat-o mai groasă, de ce? Când îi înguptor și subțire, subțire, se face ca așchia. Și atunci, dacă e groasă, e cam e mai, suculentă. E suculentă, da. Și ai grijă să nu te împungi. Că... că rămâne de văzut. Mm-hmm. Dar reușim noi cumva. Cumva ieșim noi la mare. Și pe lângă... S-o rup. S-o rup deja. Și pe lângă rulada asta ce pui? Ce un punem? Sos. Un sos de roșii, se poate cu condimente de toate. Ori sos alb cu usturoi sau cu smântână. Sau chiar o salată de varză. Ce vrei? Să servești lângă rulada. Pe lângă cartofii care eu să-i pun acum în cuptor. Uitați-o pe asta. Ce faci? Tătei la gură cu căpșune. O mânca căpșuni. Cine nu auză pe Natalia cum vorbește, dacă vă uitați, ieri a mers cu Ciuciu la medic și o să auziți pe Natalia cum vorbește cu tata ei în mașină. Stau pe canalul lui Natalia. Am postat acolo. Da? Da. Am postat acolo cum vorbește Natalia. Și puteți să intrați pe canalul Natalia. Păi cine interesează? Că nu toată lumea acum, ce zice, o rețetă, ori ne uităm la Natalia. Păi cine iubește, cine vrea. Și canalul Natalia se numește Natalia și noi de noi. Și puteți intra și acolo. Să vedeți mai noutăți, mai postez și alte videoclipuri. Da? Și Ciuciu și Natalia. Trebuia așa să pun eu. Și Ciuciu și Natalia. Da. De ce n-ai spus așa? E, Ciuciu și Natalia trebuia da. Să pun numele la canal. Da. Așa e, mami, că așa trebuia. Da. Da. Sorry. Sorry. Da. Nu, hai că ai reușit. Cumva. Ți-am zis că ies eu cumva la mal. Eu aș fi făcut cu alealte, nu cu bețișoarele astea. Cu care alealte? Alea ce le-a adus data trecută Ingo. A? Și de ce nu mi le-ai dat? Păi ai zis că nu sunt așa bune alea. Și eu n-am zis, mai ales acum. Ioi, stai să le iau. Uitați aici, eu zic că astea sunt mai bune. Părerea mea, acum... Acum e gata, uite, am făcut. Da. Data viitoare să mă aduci aminte și să-ți dau asta. Da. Deci asta era mai bunișoare. Da, e bine. E foarte bine. Așa, aici mai trebuie că se vede pruna. Pruna. Se vede pruna. Și o astupăm mai cumva. Păi trebuie astupată, nu trebuie lăsată. Tu, Doamne, ferești. Doamne, așa ferești. Că trebuie și pruna asta rânduită. E normal. Afară e frumos, e soare. Uitați pe Ciuciu, stă acolo și doarme. Nu știu dacă se vede. Și... Ciuciu-i bine, o mânca? E bine, Ciuciu-o mânca. E bine, i s-a desumflat botul. A fost botul umflat. Poate l-a mușcat albina. A avut ceva alergie, să știi. L-a ceva alergie a avut. Deci... 3 injecții odată.
Să știi că l-o fi mușcat o albină nu și de-aia. Nu știu, a fost foarte, foarte. Puteam să pun eu aici un pic de... Ce? A, boiauă? Stai că pun aici un pic deasupra. Ia așa. Așa, numai de formă. Ia așa. Și dacă întoarcem așa, ciocă. Uite, așa acolo mai trebuie un bețișor. Să mai pui, știi? Ia. Să ascunzi pruna. Da. Doamne, iată-mă ce bețișoare am eu. Ai grijă, nu te împungi. Nu, că asta am luat-o de aici de jos, pătrut pe ea. Mm. Da. Doamne ajută la fata mea să se facă bine și sănătoasă. E răcită. Trebuia să o ducem la grădiniță, dar o răcit. Azi noapte a avut nasul înfundat. Oh, deci... Trece și vine alta. Da. Așa-i, mami, că trece și vine alta. Până luni stă acasă până ce trece răceala. Și nu numai ea, și alți colegi de ale ei. O rămas acasă, că au fost răciți. Păi da, că au venit dintr-o dată vreme rece și vânt rece și ploaie și... Da, ce se face? Și copiii mai să juca pe curte, mai... Da. Și normal că au răcit. Mami, că... Mami, e cald... E cald, Lara? E frig, nu? E cald pănimțește? Nu, nu, nu. E cald pănimțește, exact. E cald. Cald. Acum mai mine place. Lara, îi place la soare. Hai să vă spun ceva, să vă râdeți astăzi. Când au venit prima dată la noi Ingo, și nu, acum 20 de ani, nu au fost așa învățați cu nemții. Să vorbească și așa. Okay. Și unchiul al lui soțul meu, mai în vârstă, s-a jucat cu Ingo cărți. Și-a băut și bere. Și și-a pus și unul și altul un pahar bere. Și eu eram aici, la bucătărie, nu mai uit. Dacă mă aude Ingo, știe că... Dă unchiul Mihai, așa l-a chemat. Fratele lui tata, lui soțul meu. Și ridică paharul și ăsta vrea să spună noroc. Ăsta l-a prost. Da, să așa uită unchiul Mihai, păi... Așa se zice la ei, la noroc prost. Așa se zice. Să uită unchiul Mihai, păi așa. La nemți. Dar așa da. Cumva zâmbind, dar nu prea... Și eu zic da. Că el, așa se spune în Germania, noroc, da. Atunci o liniștit. Da. Prost. Da, așa se zice la ei. Prost. Ce să faci, nu? No, și așa se spune, nu? La noi cald se zice, nu? Că da, cald, cald. E fierbinte. Dar ei, e rece, e frig. Cald. Așa, făcuș cumva, da. Să luăm și ăsta, punem la loc. Și hais, la ei se zice că, hais e fierbinte, am uitat acum, hais, e fierbinte la ei. Dar ice, cald, se zice că e rece ca gheața, ice cald. No, vezi, mai mă duc eu aminte că duc, no, cu toate că n-am mai fost eu de aproape 6 ani. Eu pun acolo și câțiva cartofiori, da. Dar nu mult, că vreau să fac și un orez. Eu de
Orez îi place la dacian. La soțul meu nu prea îi place orezul. Și eu! Și eu! Tu ce vrei, mami? Ce ăsta? Cartof! Cartof! Uite, cartof! Eu, e tunez! Oh. Ah. Aha, am înțeles! Am înțeles! Acum mânci mâncare! Ieri nu am postat în mâncare și au fost ăștia plecați la medic cu câinii și... Am fost și la pașaport, să-i fac pașaportul la Natalia și... No. Nu au fost cine să mă filmeze, da. Și eu am zis, nu, păi eu mă pun să fac ceva, că dar dacă vin, li foame. Și am curățat cartofi din ăștia mari. Ăștia n-au avut niciun gust. Și ăștia, care eu tot îi laud, ăștia din județul Timiș, dar au spus de unde îs, nu mai țin minte, din... Nu, în sfârșit. Atât de bun. Sunt atât de dulci, ca cartofii aia noi. De la... Județul. Nu mai știu. Satul Mare sau? Da, Satul Mare e câtă Oradea. A, câtă... Da. Asta, da, județul Timiș. Un colpă undeva. Da, ăștia sunt foarte... Dar ăștia sunt cartofii aia, cum ziceam noi, dai roză. Da. Bine, eu am ales aia mari, s-au curățat și au rămas chiar aia mici, mici. Și-au dus Anca doi săculeți din aia mici și au spus că un săculeț din ăla îl pune în pământ să-i facă cartofi și unul a dus la Denisa, că și la Denisa i-a plăcut. Denisa îi place cartofii din România. Da. Tare mult îi place. Și porumbul din România îi place. Da. Și ce am făcut într-un an? Am luat un sac de porumb din ăsta verde, dar nu mai țin minte cât avea săculețul ăla. Vreo 10 kg, poate. Nu știu. Cam așa. Era acolo vreo 20 de bucăți, dacă nu și mai mult. Poate 30. Și am pus acolo, și am pus și cartofi. Ce știu că e treaba la, la Denisa. Am, eu știu ceva fructe, cred că piersici sau cine știe, nu mai țin minte. Și i-am trimis. Erau piersici de la Țărani. Da. Aici din Piața da. Mare. Era cât pum. Da, și e ca așa. Deci rulada e pusă pe tavă. Da, și în așteptare. Niște cartofiori mami. Acolo, da? Iau! Nu știu, ce vrea? Mami, stai! Mama se gândește ce vrea, știți? Ia un pici cu ăsta și ăsta. Ah! Ok, hai că ți-aduc imediat, ok? Ce vrea? Țiții ei. Ah, nu poți să mergi. Punem un pic de vegeta. Pui și măr. Punem un pic de sare. Așa, și? Pun și un pic de piper. De chipier. Acum nu mai am condimentul meu care trebuie să... Da, nu-i bani. Ia, așa. Spune la Ingo să-ți trimit-o iară. Așa, nu atâta. E, și pe partea aia te pui și mere. Aoleu! Deci... Fac orez. Cine vrea orez, vrea orez. Și cine vrea cartofi, vrea cartofi. Da, normal. Bine faci. Așa și trebuie. Dar ce faină mea are. Cred că mânc un măruț. Un pic de apă. Da. Așa, nu multă, dar ceva trebuie să fie. Ia ca. Ia ca așa. Da, nu, fii atent. Acum da, am aici vegeta, unde tăti.
Eu pun aici. Ce mai atâta? Și cam atâta, că mie îmi place să mănânc măr. Ei nu s-o omoră, dar mie îmi place măr copt. Și atunci pentru mine e prea mult. Acum îl punem la cuptor. Da. Și vă spunem la final cât o stat la cuptoraș. Da. Acum arad un morcov, chiar unul, pentru piracul de orez și pun o ceapă mică și călim un pic, nu mult. Și atunci punem orezul și îl punem apă și gata. Imediat. Vrei morcov? Nu, domnule. Uitați, așa o ceapă mică. O răzălim și pe ea. Cuța, să-ți dea Dumnezeu sănătate cu răzătoarea asta. Nu că nu am fi avut eu răzători, că ai, poate ai văzut. Și eu și carne, n-am mai știut ce să ne luăm. Dar uite, asta taie și mare, care exact potrivit cât îmi trebuie mie, da. Pentru... e super. Și acum, nu știu de ce tătia uleiul ăsta, că ăsta e numai de sălată. Și iată ăsta îi dă toate zilele. Pune puțin ulei. Așa. Hai aici să arătăm. Punem puțin sare, așa, că nu las ceapa mult să se călească, că nu-mi place călită tare. Un pic de vegeta și un pic de piper. Așa, acum lăsăm să se călească. Și atunci punem orezul și punem apă și gata. Ce gata? Orez. E suficient, că mai am și cartofi la cuptor. Așa. Uite așa. Dă-i destul atâta. Punem apă. Punem apă până dă peste el, peste orez. Dar când e așa cu măsura, atunci se pune la o cană de orez sau când se pune trei căni de apă. Sau cum să mai explic, la un pahar mai mic de orez, trei pahare mai mici de apă. Deci tot cu paharul ăla. Tot cu paharul. Dar eu acum am pus așa o mână și am pus apă cât o da peste el. Și acum el fierbe și fierbe liniștit acolo. Și cam atât, acum am făcut orez pentru carnea aia, cartofi. Să vedem, să întoarcem, să vedem ce e aici la cuptor. Mamă, ce fainoșag e aici. Chiar? Da, da. Arată bine, bine, mamă, și merele ce brume îs. Merele alea de abia le aștept eu. E? Eu. Deci mai un pic și gata. Mai o neacă și gata-i mâncărica. No, așa. Și acum orezul fierbe aici. Să mă duc să văd. Ai altă rețetă, fac și plăcintă cu mere. Orezul meu e gata. E gata. Uitați aici ce crântiță am eu. Uitați. Asta e gata, numai pătrunjel mai pun deasupra.
aici. Rulada e gata. Gata, o stau vreo 40 de minute la cuptor. Wow! Mami! Și acum punem plăcinta. Deci eu am pus o căciulie de usturoi. Cum zice Dacian, dar de ce nu-i zici pălărie, nu căciulă? O căciulie de usturoi. Da. Și cu nata mea, n-am știut cum o zis. Când am zis un cățel de usturoi și au zis o cățea de usturoi. Așa sunt gurii ăștia, mai greșesc. Normal. Dar tot aia e. Ori cățel, ori cățeaua. Da. Acolo o greșit ea, nu bine. Nu o greșit. Așa, așa zice, știe. Da, așa știe ea. Da. Deci am pus o căpățână de usturoi, de ce? Să miroase chiar intens usturoi, fiindcă avem rolul ăla, carnea aia, știți? Și atunci să fie usturoi acolo, așa cum trebuie. Și punem acum la prăjit. Punem ulei. Așa. Iacă așa. Nu mai vrea să se închidă. Nu mai vrea să se închidă? Da. Merg să vezi dacă am scruză de pătrunjel. Dar las că pune la urmă. La urmă. Pipera. La dechipir și acum așteptăm să se prăjească aici o lecuță și după aia punem făină și mai ce? Făină și am lapte acru. Să zic eu că voi vă arăt cât e. Să nu se vede ceva. Păi pune în cana aia să măsori. În cana aia. Jumătate de litru de lapte. Jumătate de litru. Nu mă crezi. Nu, hai. Nu știu. Uite cum face ea cu buzele. Că nu știu dacă e atâta. 800. 900. Deci nu-i jumătate. Eu am știut. Și tu zici că fac cu buzele. Da. Deci, stai să vă spun. Uitați aici. Deci 900. No, aproape. Nu, bine. Nu, no, bine, no. Z. Iacă așa. Și se pune așa. Deci nu lăsăm cum îl cheamă, usturoiul să ardă, să prăjească. Am pus 3 lingurițe din astea, că sunt micuțe. Ar fi cât 2 linguri de făină. Acum, bună ziua! Bună ziua! Ce faceți voi aici? Închide ușa, Natalia! Pune aici, am pus vegeta, pun și puțin sare. Pune că mi-e foame. Du-te! Așa, și acum punem laptele. Lapte acru. Nu știu unde e milingura aia la apă. Ai pierdut-o. Am pierdut-o. Acolo fiind pe undeva. Să știți că mie nu-mi place sosul cu lapte acru. Opa. Mai mult îmi place cu lapte dulce. Dar am laptele care s-o acrit în sticlă și dar nu l-o arunca, ea că am făcut și plăcintă din el
că altfel n-ar fi făcut eu plăcintă. Și am făcut și sos. Și iată, nu rămân în pată. Când vreau eu să meargă numere. Hai! Hai! Deci nu vrea să meargă. Acum începe imediat. La cruț, n-are cum să nu fie acru dacă l-a pune costacul. Se poate face sos cu mărar, se poate cu usturoi, se poate cu mai multe. Eu pun un pic de zahăr, ce zici? Că e un pic acru. Pune degetul să vezi, ia. Un pic, o idee. O leacă de lingură. O leacă de zahăr. Uite, zahărul e acolo, în partea cealaltă. Uite acolo, în punghița aia albă. Așa, numai un pic, nu pun nimic. O jumătate de lingură. Leac de apă. Da. Așa, lăsăm să fiarbă. Acum e gata, sosul ferbe. S-a făcut. Uitați așa, nu trebuie să fie gros. Am pus și o jumătate de lingură de zahăr. Pe lângă ce am pus restul. Așa, e gata. Și acum facem prezentarea. Deci? Să caut pe stătăt. Că... Ah. Și scoți alea afară. Și merele, uitați ce bronzate sunt. Arată bine, dar ce să joacă pe joc. Cum să tai așa? Așa, da. Hai, nu se pune. Nu se pune. Mâncă numai. Sunt speria, da. Mâncă, nu?
Am știut eu. Uitați aici ce bine arată. Nu, cum e, ce gustare. Superb. O să iau ăsta. Da, e zemoasă. Stai că îți dau o farfurie. Aici. Vedeți cum o spus Dacian, că e plin cu sucul ăla de la... Da. Fiindcă... Hai să fac așa. Fiindcă nu am lăsat carnea să fie subțire. De aceea. Să fie suculentă. Să fie suculentă. Foarte bine. Și acum să luăm cartofiori. Punem și cartofi. Puteam să pun și salată, dar bine și așa. Așa. Acum un pic de sos și sos pe cartofi. Așa. A, e trebuie să fiți șoare. Păi vezi, ai grijă. Așa, cum mai rămas una, două și un măruț. Asta e cireașa de pe tot. Arată bine. Și sos. Și sos, da. Și am și orez. Vrei și orez? Este și orez, dacă vrei. Nu merge și cartof și orezul. Nu. Păi eu te-am întrebat. Vrei orez? Nu, cartof. Sau nu știu, ce orez a făcut? Cu legume? Da. Și aceasta este realizarea mea pe ziua de astăzi. Mulțumim la Tatăl Ceresc că ne ajută să facem numai bunătăți. Sincer să fiu, eu am luat... prunele astea, dar în sfârșit, asta e. Nu-i pentru cine ce vrei. Ia că pe ce se nimerește. Da. Și vă dorim numai bine. Vă lăsăm cu pacea lui Domnul Iisus. O să pun două sălăți aici, două frunze, la farfurie când o să-i facă poză. Nu o să las așa. Arată bine. Hai că vreau să închei. Okay. Pace, la revedere! La